va fi viața după Brexit? Voi mai putea rămâne în Marea Britanie începând cu anul viitor? Cum să aplic la EU Settlement Scheme? Dacă doriți să aflați răspunsurile la aceste întrebări și să vă adresați propriile întrebări despre EU Settlement Scheme și viața din Marea Britanie după Brexit, vă rugăm să vă alăturați sesiunii noastre live cu Denisa Ganon, consiliera pe imigrație al organizației New Europeans și vorbitoare de limba romanii. Sesiunea va fi tradusă în limba română, așa că nu ezitați să vă lăsați întrebările în ambele limbi sub acest videoclip sau în timpul sesiunii pe Facebook și Zoom. Vă așteptăm luni, 7 decembrie, la ora 5 seara, online pe paginile de Facebook Luton Roma Trust și New Europeans. Găsiți linkul sub acest videoclip pentru a accesa sesiunea și nu uitați să vă lăsați întrebările în secția comentarii.